gura. Deci nu le mai vedeam clar. Și acum le văd clar. Cum vezi? Clar. Acum cum vezi? Acum văd clar, slăvit să fie Domnul. Vreau să știe toată lumea, să mărturisim, pentru că e un caz real. Fără Dumnezeu noi nu putem să facem nimic. Fără Domnul Iisus Hristos nici măcar un pic de aer nu putem să respirăm. Vreau să vă învăț programul, frate, când faceți adunare, să participăm și noi, pentru că suntem într-o țară străină și aici nu avem posibilitatea să mergem la adunare. Aleluia! Unde sunteți? În ce țară sunteți? Suntem în Anglia. În Anglia. Poate că Dumnezeu vă va chema și acolo. Aleluia! Eu sunt în Germania. Și dacă cu ajutorul Domnului putem și acolo să venim, să ne bucurăm, Dumnezeu să lucreze, Dumnezeu să vindece, slăvit să fie numele lui Dumnezeu.